Dacă renovezi bucătăria în 2026, trebuie neapărat să vezi combinațiile astea. Nu uita să-mi lași un like și un follow dacă vrei să fii la curent și cu alte trenduri în materie de design interior. Microciment și stejar rustic. Industrial, dar fără să fie rece. Microcimentul oferă un vibe modern, continuu, iar lemnul rustic încălzește tot spațiul. E mixul preferat pentru interioare minimaliste, dar cu multă personalitate. Inox și fagaburit, asta e pentru cei ce vor chef's kitchen, cu un twist. Inoxul profesional și futurist. Lemnul roșiatic adaugă lux și profunzime. Contrast premium pentru o bucătărie în 2026. Stejar gri maro și travertin. Natural, luminos și ultra chic. Travertinul aduce textura sculpturală, iar lemnul îl face super cozy. E combinația perfectă pentru o bucătărie elegantă. Nuc și marmură verde. Probabil cea mai sofisticată combinație. Nucul aduce eleganță, iar verdele creează acel efect dramatic, tip boutique hotel. O bucătărie pentru cei care vor să impresioneze. Lasă-mi un comentariu cu ce combinație ți-a plăcut cel mai mult. Iar dacă informația ți-a fost utilă, salvează clipul sau distribuie-l către cineva care își renovează bucătăria anul acesta.